Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi avem niște subiecte foarte, foarte importante, foarte, foarte interesante. Au loc alegeri în Germania. Sper eu ca nemții să nu voteze extrema dreaptă, AfD și Die Linke, care în total însumează undeva la 30%. Să sperăm că vor lua chiar mai puțin de 30%, că germanii s-au trezit. Al doilea subiect important al analizei noastre de astăzi este faptul că la Washington are loc o demonstrație de sprijin pentru Ucraina, pentru valorile libere, pentru valorile lumii libere din Ucraina și pentru valorile libere pentru noi toți ceilalți care suntem apărați de Ucraina. De 3 ani, mâine se fac 3 ani de la invazia brutală și neprovocată a regimului totalitar de la Kremlin, regimului criminal, a statului terorist Rusia, pentru că lucrurile astea trebuie spuse zi de zi, să ne intre bine în cap. Rusia este statul terorist, Ucraina n-a avut nicio vină în tot acest război. Vedem și de ce sunt rafturile goale în Statele Unite ale Americii. Au ajuns niște prețuri fantastice, fenomenale în Statele Unite ale Americii la anumite produse, la carne. Lipsește carnea cu desăvârșire. Vedem și de ce se întâmplă lucrul acesta. Și am înțeles că au ajuns ouăle undeva la $40 cofragul, deci în România sunt undeva la 20, 25, maxim 30 de lei pe cofrag, pe ouăle cele bio, care sunt la 1 leu bucata. Deci în Statele Unite ouăle sunt undeva de 7-8 ori mai scumpe decât în România. Nu este un motiv de bucurie, dar vedem din ce cauză se întâmplă acest lucru. Și mai discutăm despre faptul că Statele Unite ale Americii este foarte aproape de a semna un acord, un contract pentru resursele naturale din Ucraina. Și o să începem cu prima informație a noastră de astăzi, și anume că sunt alegeri în Germania și vedem despre ce este vorba, cine sunt candidații favoriți. Știm că sunt niște alegeri anticipate și favorit din fericire este Merz de la Creștini Democrați, CDU. Germania organizează alegeri federale anticipate pe 23 ianuarie, adică astăzi. Scrutinul are loc într-un context de instabilitate politică după destrămarea coaliției de guvernare și pe fondul creșterii susținerii pentru extrema dreaptă nemțească, ceea ce ar putea influența viitorul politic al Germaniei și al Uniunii Europene. Să sperăm că nu. Coaliția de guvernare s-a destrămat, ni se spune, cei 4 candidați care vor să fie următorul cancelar al Germaniei. Și aici nu o să merg pe Olaf Scholz pentru că nu are nicio șansă, fostul cancelar, în continuare este cancelar, dar este ca și cum ar fi plecat din această funcție, pentru că SPD, socialdemocrații germani, au foarte, foarte mici șanse să câștige. De fapt, șansele sunt nule de a câștiga din nou alegerile în Germania. Și o să mă bazez pe faptul că Friedrich Merz va câștiga, care este liderul opoziției germane, are 69 de ani, a fost candidatul principal în campania electorală în blocul de centru-dreapta, Uniunea Creștin-Democrată, CDU, și care conduce în sondaje. El a devenit lider în partid după ce Angela Merkel a demisionat în 2021. Merz și-a dus partidul într-o direcție mai conservatoare, ni se spune. Vreau să vă spun că omul este foarte, foarte favorabil Ucrainei și este deschis. Chiar a recomandat Germaniei și lui Olaf Scholz, guvernului Olaf Scholz, inclusiv să dea undă verde pentru rachetele Taurus germane cu rază lungă de acțiune. Robert Habeck de la Verzi de asemenea nu are nicio șansă, dar acum vreau să vorbesc despre Alice Weidel de la AfD, care este întruchiparea ipocriziei maxime. Și de ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că această domnucă face parte din comunitatea LGBT atât de mult hulită de către, așa zis, și
extremiști de dreapta, de fapt sunt niște fasciști, niște naziști. Deci ea, dintr-o comunitate căsătorită cu o migrantă din Sri Lanka și cu 2 copii înfiați, propagă aceste, nici n-am cuvinte să spun, aceste mizerii, aceste retorici ale dreptei, când ea de fapt este exact opusul. Deci este ipocrizia maximă. Această domnică de 46 de ani și este prima candidată a partidului de extremă dreaptă anti-imigrație, Alternativa pentru Germania, anti-imigrație căsătorită cu o migrantă din Sri Lanka. Frumos. Să sperăm că acești oameni nu vor avea niciun succes în aceste alegeri prezidențiale. Mă rog, la ei nu sunt prezidențiale, vreau să spun în aceste alegeri pentru cancelarul Germaniei. Iată o veste foarte interesantă. La Washington are loc o demonstrație de susținere a Ucrainei și aici vedem ucrainenii care s-au strâns în număr destul de mare la Washington pentru sprijinirea Ucrainei, care a fost ieri în fața memorialului Lincoln. Și vedem aici niște fotografii foarte sugestive. Nothing about Ukraine without Ukraine. Nimic despre Ucraina fără Ucraina. Mi se pare foarte corect. După care vedem Ukraine is not for sale. Ucraina nu este de vânzare. Și aici niște mesaje foarte, foarte interesante cu care sunt foarte de acord și eu. USA stop Putin. Keep your promise, please, or give back nuclear weapons to Ukraine. Deci, da, li se spune Statele Unite, oprește-l pe Putin, țineți promisiunea sau dă-ne înapoi armele nucleare. Și aici, the USA guaranteed Ukraine security and peace, da, la Budapesta în 94, Statele Unite ale Americii și Marea Britanie au semnat, bineînțeles și Rusia, dar pe Rusia nu mai pune la socoteală pentru că știm foarte bine ce face Rusia. Deci Statele Unite și Marea Britanie au semnat ca și garanți ai securității Ucrainei, pentru ca să aibă garanții de securitate să nu mai atace Putin din nou. Așa, Ucraina, da, ce vă spuneam mai înainte, opriți cu forța pe agresor. Aici se vede, așa, și vreau să vă mai spun ceva despre Statele Unite ale Americii. Mi se pare o chestie foarte, foarte interesantă. Și o să vă dau direct, fiți atenți, de ce în Statele Unite ale Americii, în momentul de față, există o penurie De ce există penurie de carne și de ouă în Statele Unite? Ia auziți. Ia uitați ce e aici. Lipsă, ca pe vremea lui Ceașca, spune, totuși pe vremea Ceașca era mult mai rău pentru noi. Nici măcar snacks-uri nu mai au în Statele Unite suficiente. Ia uite ce e aici. Nici lapte, nici ouă. Bun. Ăștia la n-aveau fructe. Ia uitați ce fac americanii. Cum își burdușesc camionetele, SUV-urile cu mâncare. De ce credeți că se întâmplă, oameni buni, acest lucru? Pentru că există o panică în momentul de față în Statele Unite ale Americii. Și panica aceasta îi face pe oameni să cumpere excesiv și din exact ca și în pandemie, cum s-a întâmplat în pandemie, dacă vă aduceți aminte că la un moment dat în România nu mai exista hârtie igienică sau nu mai exista spirit. Deci exact pe același model, aceeași panică în Statele Unite, pentru că este o țară în momentul de față instabilă. Și când spun instabilă, mă refer la guvernarea de extrema dreaptă, guvernarea nazistă pe care o patronează Trump.
Bun, mergem mai departe ca să nu insistăm prea mult pe subiectul ăsta. Ne interesează foarte mult ce se întâmplă în Ucraina. În Ucraina, bineînțeles, pentru că ăsta este subiectul nostru principal, dar cu resursele naturale, cu metalele rare din Ucraina. SUA este aproape de a semna un acord privind resursele naturale cu Ucraina și ne arată aici pe măscăriciul Trump cum dansează el la întâlnirea de extrema dreaptă care a avut loc acum, săptămâna aceasta. Președintele american Donald Trump a declarat pe 22 februarie, în timpul unui discurs la conferința de acțiune politică conservatoare CPAC, că Statele Unite sunt aproape de a semna un acord cu Ucraina privind resursele pământurilor rare. El a subliniat de asemenea dorința de a returna miliarde de dolari în ajutor militar oferit Ucrainei. Deci omul ăsta se gândește cum să ia bani înapoi de la ucraineni. El cerea la un moment dat 500 de miliarde, a ajuns la 350, deci de fapt sunt vreo 81. Detalii: în timpul unui discurs care a reunit politicieni, personalități din mass media, activiști conservatori și aliați ai lui Trump, președintele SUA a spus că SUA sunt destul de aproape de un acord și ar fi bine să fim aproape de un acord. SUA vor pământuri rare, petrol și tot ce putem obține, a anunțat președintele american. El a mai spus că dorește să returneze miliarde de dolari ajutor militar pe care Washington l-a oferit Ucrainei. Deci moșul ăsta, senil, am și văzut că oamenii au început să strige în Statele Unite ale Americii că Trump este senil. Și moșul ăsta dorește, din câte văd eu, să scoată Statele Unite ale Americii din zona de influență europeană și să prăbușească efectiv Imperiul American. Ieri vă povesteam, vă spuneam despre ieri și zilele trecute, mi se părea că acest Trump este cumpărat, el și acoliții lui, Elon Musk, J.D. Vance și toți ceilalți. Consideram că acest Trump este cumpărat de către ruși, dar au apărut tot felul de informații, mă rog, nu vreau să intru în sfera aceasta a speculațiilor, dar ci că Trump ar fi agent KGB din 79, mă îndoiesc de lucrul ăsta, pentru că dacă ar fi fost agent KGB din 79, cu siguranță ar fi fost deconspirat până în acest moment. Dar ceea ce mi se pare că este foarte plauzibil, omul ăsta, din păcate, cred eu că s-a înțeles cu Rusia și că face jocurile Rusiei încă din 2014. Asta este părerea mea, din 2016, când a devenit prima oară președinte. Asta este părerea mea, dacă, cum să vă spun, greșesc, îmi cer scuze. Acum trecem la pierderile pentru ziua 1096 a războiului din Ucraina, pierderile rusești care se situează în continuare la cifre destul de mari, 1180 de militari, cifra totală ajungând la 867.180 de militari, 7 noi tancuri pierdute, 12 blindate, 54 de piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Și vom intra mai precis unde ne interesează pe noi cel mai mult, în această zonă care este în plină confruntare, și vom intra ce s-a întâmplat din 15 încoace. Ia uitați, din 15 până în 22, cum au avansat rușii în această zonă. Deci mai ales în această zonă unde ucrainenii aveau
o proeminență în interior. Între timp s-a pierdut, așa cum vă spuneam și ieri. Dacă mergem un pic mai la nord, în toată această perioadă, vedem că și aici, în anumite zone, așa cum se poate vedea între 15 și 22, mai ales în această zonă din Kurdiumivka, s-au petrecut niște avansuri rusești, iar în zona mai la nord, așa cum se vede, frontul este stabil, este destul de stabil, da? Și dacă mergem spre sud, pentru că ne interesează și zona de sud, zona Hersonului, la fel, mare lucru nu s-a întâmplat, de fapt, absolut nimic. Deci singura zonă în zonă fierbinte, este de aici, așa cum vă spuneam. Uitați, rușii probabil vor cuceri în curând, nu, de fapt au și cucerit Dacne, ia uitați-vă, asta e harta din 15, până în 22 au ajuns deja la porțile Constantinopolului și Andriivka, din păcate, a căzut în mâinile rușilor. Bun, vom merge mai departe cu știrile din Ucraina, și anume, ce ne interesează foarte mult, ce spune Macron și Starmer, care vor să-l convingă pe Trump să sprijine o misiune militară de menținere a păcii în Ucraina, un lucru care mi s-ar părea foarte corect pentru Statele Unite ale Americii să-l facă. Și atunci mergem să vedem despre ce e vorba. Planul Regatului Unit și al Franței pentru un contingent de menținere a păcii în Ucraina presupune desfășurarea a până la 30.000 de soldați europeni, dar depinde de convingerea președintelui american Donald Trump să accepte un rol militar limitat pentru Statele Unite ale Americii. Și în detalii ni se confirmă faptul că, conform planului, trupele britanice și franceze, împreună cu forțele navale și aeriene, vor sta la baza așa numitei forțe de descurajare. Aceștia nu vor fi desfășurați de-a lungul liniilor frontului în Ucraina, ci mai degrabă vor avea sarcina de a proteja infrastructura vitală, orașele și porturile, inclusiv în Marea Neagră. Dronele și sateliții vor monitoriza prima linie pentru a determina dacă Rusia aderă la încetarea focului. Un test inițial al dorinței lui Trump de a lua în considerare garanțiile de securitate americane pentru Ucraina va avea loc în zilele următoare, când premierul britanic Keir Starmer și președintele francez Emmanuel Macron sunt pregătiți să poarte discuții cu președintele SUA la Casa Albă. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.